Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Vreau să vedem relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, în viitorul apropiat, dar și în viitorul puțin mai îndepărtat, din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje. Te poți gândi la cineva anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje, poate vezi exact cum e relația dintre tine și ceilalți, la modul general, ce gândesc despre tine, ce simt, care este energia în relație în momentul de față, în viitorul apropiat, dar și în viitorul puțin mai îndepărtat. Hai să vedem așadar. Bun, a început citirea cu prima carte, Regina de monede. Bun. În această relație există foarte multă grijă reciprocă. În această relație există foarte multă apreciere și văd eu că este o relație fie unită de bani, fie este o relație unită pe tot felul de părți din acestea materiale. Imediat. La baza pachetului avem arcana majoră, lumea și justiția, 7 de monede. E ca și cum a venit timpul dreptății divine, a venit timpul să se ia o decizie importantă, a venit timpul ca lucrurile să se miște într-o direcție mult mai pozitivă. De asemenea, ce văd aici foarte clar e faptul că începând cu acest moment, e ca și cum ai ajuns pe drumul tău, ai ajuns în direcția ta. Mai văd aici, bineînțeles, și un sfârșit într-o relație. Fie e vorba de un sfârșit karmic, fie pentru unii dintre voi este vorba despre o eliberare, pur și simplu. Da? E ca și cum treceți la următorul nivel. Pentru alții, bineînțeles, este vorba despre o închidere a relației. Da? E ca și cum se închide relația, e ca și cum ea merge într-o altă direcție. Ce mai văd aici, pentru alții dintre voi, în schimb, e ca și cum aveți aici o legătură foarte puternică cu ideea de străinătate, cu ideea de plecare, da? Fie plecați undeva cu cineva, fie așteptați pe cineva să vă vină în vizită. Însă mai văd aici, în unele cazuri, și un fel de relație care e de mulți ani, da? Sau care cumva are o oarecare maturitate. Bun, avem Regina de monede între tine și ceilalți, deci aici putem să discutăm și despre un moment în care, uite, relația dintre tine și cealaltă persoană, așa cum am spus, e foarte mult bazată pe bani sau e foarte mult bazată pe grijă reciprocă. Unii, nu știu, poate cumpărați ceva împreună cu partenerul, alții din contra sunteți într-o perioadă în care aveți foarte multă grijă, foarte multă responsabilitate, fie față de cineva anume, fie în general vorbind. Da? La baza manifestărilor tale este steaua, deci e o perioadă în care se desfășoară foarte multe lucruri în viața ta. Este o perioadă în care poate s-au întâmplat tot felul de evenimente mai puțin plăcute, însă ușor, ușor, ce văd eu aici, apare acea lumină de la capătul tunelului. Da? Ușor, ușor lucrurile încep să se clarifice, ușor, ușor lucrurile încep să devină mult mai sigure. Dar văd aici, bineînțeles, că ai și o speranță foarte mare. Posibil ca în relația cu această persoană, știu eu, să fii într-un moment în care pur și simplu explodează, da? Această cutie a Pandorei, adică e un moment aici în care parcă au venit toate nenorocirile posibile în relația aceasta și mai e totuși speranța. Unii e ca și cum sunteți aici într-o relație sau într-o situație care nu e foarte plăcută, în schimb mai aveți aici speranța acum că totul va fi bine. Cealaltă persoană, 7 de cupe, cealaltă persoană nu vede lucrurile foarte clar. Posibil ca cealaltă persoană să fie prinsă pe tot felul de iluzii, ca și cum omul ăsta are foarte multe așteptări de la tine, așteptări de la viață. E cineva care își face tot felul de gânduri, da? Tot felul de planuri. E cineva care știe foarte bine ce simte, doar că în același timp nu vede lucrurile clar. Da? Poate să fie și că omul ăsta îți face tot felul de promisiuni.
În inima ta, 10 de spade, este clar că din punctul tău de vedere această situație se închide, această relație, această colaborare, ceva nu mai poate funcționa în modul în care este. 10 ăsta de spade, bineînțeles, înseamnă și un sfârșit eliberator, înseamnă și faptul că o etapă, bineînțeles, se închide, că discutam și despre lume. Deci pentru tine aici ceva s-a încheiat, parcă nu mai poate să mai treacă peste. Cealaltă persoană, 5 de monede, omul ăsta se simte abandonat, se simte singur, cineva aici poate are o problemă, poate de sănătate, e un personaj care se simte lăsat deoparte, e un personaj care se simte abandonat. Hai să vedem în mintea ta, 5-ul de bâte. Aici, uite, e un moment în care te lupți cu cineva. Posibil să fie aici niște probleme în relația de cuplu, probleme care, așa cum am zis, pleacă de la bani sau de la ideea de sănătate. Totuși, în mintea ta e ca și cum vezi relația asta ca fiind o luptă, ca fiind un război și ca și cum zici, domnule, am obosit, da, nu mai pot. Pentru că la nivel emoțional eu văd clar că ceva nu se mai poate, da? Ceva nu mai poate să mai treacă peste. Cealaltă persoană, 6 de bâte. Totuși persoana aceasta, nu știu, parcă e puțin așa instabilă emoțional. Spuneam eu că e cineva care, pe de o parte, își face tot felul de iluzii, pe de altă parte e un personaj care e mai singur din fire, adică omul ăsta cumva stă singur și își face tot felul de gânduri. 6 de bâte, uite, în mintea celelalte persoane, poate să însemne, uite, și o victorie pe care o simte. Sau cealaltă persoană poate să fie, știu eu, și ușor orgolioasă. Da? Hai să vedem în continuare 10 de cupe între tine și cealaltă persoană. În continuare aici cu 10 ăsta de cupe eu m-aș gândi că urmează o perioadă în care relația poate să fie mai bună sau poate să fie aici pur și simplu o întâlnire și o discuție serioasă de la suflet la suflet. Poate chiar o întâlnire romantică cu cineva sau o discuție despre ideea de familie. La baza manifestărilor tale, spânzuratul, o legătură cu zodia pești. Pentru tine, din punct de vedere al viitorului apropiat, văd aici că e posibil să fii într-o perioadă de pauză, e o perioadă în care simți nevoia să iei pauză, să te odihnești, o perioadă în care poate, știu eu, simți nevoia să te sacrifici în legătură cu situația asta. Cealaltă persoană, îndrăgostiții, celălalt se pare că va avea de luat o decizie în viitor. Între minte și inimă, cealaltă persoană posibil să aibă mai multe opțiuni, așa cum spuneam, da? Deci cineva care are mai multe opțiuni și care nu știe exact ce își dorește. E clar că în viitorul apropiat aici, ce văd eu, e că și cum persoana asta vrea să te vadă, vrea să se apropie de tine, doar că pentru tine parcă e prea mult, da? E ca și cum nu vrei acest lucru. În inima ta, 2-ul de monede. Ei, în inima ta aici, uite, e vorba de cineva care e posibil să te pună pe gânduri în viitorul apropiat. Posibil în viitorul apropiat aici să fii și prins pe mai multe activități, da? Cum ar fi prieteni versus familie, dragoste versus prieteni. Posibil aici și în viitorul foarte apropiat să ai de făcut și niște cumpărături pentru casă. Da? Sau, așa cum spuneam, să stai să negociezi foarte bine. Cealaltă persoană, 3 de spade. Ei, aici celălalt să știi că se simte trădat, da? Sau se va simți foarte trădat în legătură cu această poveste. Da? Deci omul ăsta suferă foarte, foarte mult aici. Foarte mult suferă. În mintea ta, mare preoteasă. În viitor, aici ce văd eu e faptul că vei fi foarte secretos sau secretoasă sau nu vei dori să comunici, nu vei dori să iei atitudine, nu vei dori să iei legătura cu această persoană. E ca și cum vei ști foarte multe, doar că vei alege să stai deoparte. Cealaltă persoană, 4 de spade. Aici e un om care nu acționează, pur și simplu. Omul ăsta posibil să se gândească aici serios la o pauză, omul ăsta posibil să se gândească foarte serios să mergeți undeva împreună. Totuși vreau să clarificăm puțin aici. Spânzuratul. Judecata. Ei, aici, uite, în viitor, ce văd eu, e posibil să îi spui multe lucruri acestei persoane, da? Posibil să spui, uite în ce situație mai pus tu sau uite unde s-a ajuns, pentru că e vorba și de o pedeapsă, e vorba de niște urmări, are unor lucruri pe care persoana asta le-a făcut.
Ia să vedem celălalt cu îndrăgostiții aici. Treiul de spade. Păi omul ăsta, nu știu, va fi aici foarte trădat. Uite, va țipa de durere. 3 de spade, 8 de monede. Și e ca și cum va fi dezamăgit de ceva ce ai făcut sau ceva ce vei face. Regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Posibil această persoană să încerce să negocieze cu tine. Posibil această persoană să încerce să te convingă de un anumit lucru. Marea preoteasă, marea preoteasă. Aici, ce văd eu în viitor e faptul că e posibil să conștientizezi că ceva nu mai poate funcționa. Da? 10 de bâte, regina de bâte. Ei, aici, dragilor, în unele cazuri poate să fie vorba de o rivală, da? De o altă persoană care se bagă. Poate să fie vorba și de faptul că e ca și cum zici, domnule, am obosit să le duc pe toate în spate, am obosit să fac de toate. Poate să fie și o discuție aici pe care o aveți într-un moment în care sunteți destul de obosiți. Hai să vedem în viitor, diavolul. Da, o conexiune cu un Capricorn. Aici, în viitor, ce văd eu, fie multă pasiune între voi, deci fie o întâlnire pasională, fie aici poate să fie vorba despre o situație toxică. Da? E o situație toxică care, din punctul meu de vedere, trebuie clarificată. Poate să fie, nu știu, știi că aveți anumite obiceiuri mai puțin bune împreună, da? Cum ar fi niște vicii. Dar este și o dorință foarte mare de control. La baza manifestărilor tale, 2 de spade. Uite, e ca și cum tu aici vei rămâne fără cuvinte sau nu vei dori să discuți. La baza manifestărilor tale, iarăși cu acest 2 de spade, este vorba și despre faptul că simți nevoia să te eliberezi de ceva anume, simți nevoia să mergi pe o anumită direcție. Uite, 3 de monede avem aici. Cealaltă persoană, uite, va încerca aici să-ți ofere ceva, da? Poate chiar celălalt om posibil să spună, uite, hai să reparăm povestea, hai să vedem cum facem, hai să mai cerem ajutorul cuiva, pentru că e posibil să propună așa ceva. În inima ta, 4 de cupe. Aici, în inima ta, uite, e ca o senzație de plictiseală, oboseală. Adică ceea ce îți propune omul ăsta, nu știu, posibil să spui, domnule, n-am chef sau nu vreau sau consider că nu mai merge, nu are încotro să se ducă situația asta, nu are o finalitate clară. Cealaltă persoană, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Posibil această persoană în viitor aici să mai dea o speranță. Uite, e plin cu iubire, cu afecțiune, cu tandrețe, cu iertare, însă, repet, pentru tine parcă ceva nu mai merge. Și e posibil aici să aibă legătură și cu niște sfaturi pe care le primești de la niște oameni apropiați ție. Acum, e posibil ca sfaturile respective, o parte să fie bune, să fie valoroase și o parte să nu fie. Da? Bun. În continuare, în mintea ta, 6 de spade. Aici, uite, te vei gândi foarte intens să pleci undeva. Te vei gândi foarte intens să mergi undeva, să te duci, să faci un drum. Cealaltă persoană, asul de spade. Și uite, celălalt va fi foarte hotărât aici să fie lângă tine. Celălalt va fi foarte hotărât aici să-ți fie alături. Celălalt va fi foarte hotărât aici să clarificați anumite lucruri. Doar că, repet, celălalt parcă e foarte hotărât, parcă încearcă aici să te manipuleze, încearcă să te controleze, încearcă să spele cumva greșelile, doar că pe tine, nu știu, te văd că e ca și cum nu-ți place, nu-ți convine. Hai să vedem despre ce e vorba. Ermitul, 4 de spade, o legătură cu zodia Fecioară. Posibil aici să fie, uite, într-un moment în care simți nevoia să te odihnești, simți nevoia să te relaxezi, poate chiar vă întâlniți undeva într-un loc retras sau pur și simplu aveți o discuție scurtă. Ce nu vrei tu să auzi? Temperanța, 8 de cupe. Tu aici nu vrei să mai auzi în legătură cu o împăcare. Da? E ca și cum nu mai vrei împăcarea asta, nu mai vrei. Vrei să-ți cauți liniștea, vrei să-ți cauți împlinirea. E ca și cum vrei să dai la spate. Cealaltă persoană cu asul de spade. Uite, avem 6 de spade, 2 de bâte. Cealaltă persoană, uite, poate să fie ceva legat de
o decizie care ține de un drum lung sau o decizie care ține de o mutare. Uite, 3-ul de cupe. Posibil persoana asta să-ți propună să mergeți undeva, să faceți ceva, uite, cu faetonul. Deci aici omul ăsta va fi foarte hotărât. Doar că nu știu cât de mulți vei mai vrea tu, pentru că eu văd că întorci spatele și pleci. Uite, spânzuratul și cu steaua. E ca și cum spui, indiferent ce se întâmplă, eu îmi păstrez speranța. Da? Eu nu vreau să mai sufăr, nu vreau să mai stau în situația asta complicată. Da? Cu aceste cărți, cu spânzuratul și cu steaua. Cinciul de spade. Uite, omul ăsta va avea o foarte mare părere de rău. Da? Și va încerca, uite, să se furiceze în viața ta. Însă aici e ca și cum omul ăsta parcă încearcă să fugă de o karmă și nu iese. Aici sunt niște lucruri deja stabilite în sfera acestei relații și nu ar trebui să te mai insiste. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Da, aici e vorba de o pauză care duce la un sfârșit. Da, care duce la un sfârșit. A învăța timpul divin și a-ți onora energia. E posibil aici ca tu să spui, doamne, vreau să nu mă mai sacrific în situația aceasta, da? Vreau să învăț, vreau să îmi onorez energia, vreau să mă concentrez mai mult pe mine. Încet, dar sigur avem aici. O energie masculină, o energie sexuală, adevăr. E ca și cum vrei o persoană stabilă, vrei o persoană care să fie sinceră, o persoană cu care aici să discuți, vrei o persoană care să fie integră, da? Să nu mai fie duală. Ia să vedem ce spune acest oracol. Avem oglindă. Tratează-ți corpul precum un palat ce este. Apoi avem purtăm împreună coroana pe care o merităm. Aici eu cred că e o problemă legată de respect. Da? Și apoi avem luminează-ți casa. Da? Luminează-ți casa. Uite, poate e bine aici să îți pui niște tablouri în acesta pe perete sau care să te inspire. Avem nostalgie și uite, ți se spune să te concentrezi aici și acum, că nostalgia ține de trecut. Da? Ține de ceva ce nu s-a îndeplinit. Cumva trebuie să trăiești momentul, prezentul. Eu cred că aici e o discrepanță. Unul dintre voi posibil să trăiască mai mult în trecut sau în viitor. Nu știu, ceva este. Și avem spiritul calului, libertatea este a ta. Deci aici e clar, dragilor, despre o eliberare. Fie voi vreți să vă eliberați din tot sufletul din această conexiune, fie cealaltă persoană iubește prea mult libertatea. Și apoi avem spiritul cameleonului. Da, dragilor, aici e clar, e o persoană foarte cameleonică, da? E o persoană care știe foarte bine să adapteze oricărei situații. Posibil chiar și voi, da? Să fiți făcuți aici să vă adaptați oricărei situații și e posibil să vă doriți să vă schimbați viața, e posibil să vă doriți să fiți liberi, pur și simplu. Da. Spiritul koala, spiritul are un plan. Are un plan pentru casă, avem aici. Și avem spiritul papagalului, da? Privește cuvintele tale. Aici parcă e cineva care nu se simte nu se ține de promisiune. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.